Ce e fără sutien? Ce vrea să zică autorul? E ceva feminist? E ceva sexual? Hai să vă spunem noi la ce ne-am gândit și după aia așteptăm și părerea voastră pe pagina de Instagram cu același nume. Înainte de toate, eu sunt Bully, iar ea este colega mea, Ana. Salut! Eu n-am să vă spun nici de unde a venit ideea fără sutien, nici cum l-am abandonat la un moment dat și nici cum o reluăm acum cu mult mai mult entuziasm, deși toate lucrurile astea sunt adevărate. Povestea fără sutien a început în cazul meu, de fapt, acum mai bine de 20 de ani. Și ca orice poveste, începe într-o zi însorită. Eram pe terenul de fotbal al școlii și tocmai mă îmbrăcasem cu un tricou nou la second hand. Era prima probă afară după o iarnă grea și mă gândeam cu groază că nici nu mă pregătisem, că pe sub bluza de iarnă aveam acest tricou care era un pic lărguț și că sânii îmi crescuseră destul de mult în acel an. Eram, cred, prin clasa 6-a. Ce e ciudat e că amintirea pe care o am, dacă închid ochii, nu e chiar o amintire. E cumva ceea ce mi-am imaginat eu că văd colegii mei în timp ce eu alerg cât pot de repede. Chiar eram cea mai bună la viteză, dar nu mai repede decât săltărețele, care evident mă întreceau. Amintirea mea e despre mine, cumva, alergând, mă văd din afară și alegând între rușine și nota 10. Cred că atunci a fost prima oară când mi-aș fi dorit să am un sutien și nu l-am primit atunci, nu mi-amintesc de ce, pentru că mi-amintesc foarte bine primul sutien, care a venit prin clasa 8-a la banchet și mi-amintesc că în târgul din sat nu prea găseai sutiene decât sutiene cu bureți și simt și acum nenaturalețea aia cu care se așezau cupele peste sân și cumva o bizară senzație de neadecvare și sex appeal. Cert e că de atunci am purtat nenumărate sutiene, aproape în fiecare zi și tot timpul mi-am dorit să am curajul să ies din casă fără să-l port. Cum multe dintre prietenele mele, inclusiv tu, au reușit. Ce știu sigur e că în clasa 6-a, când mi-am dorit să am un sutien, nu era neapărat dorința mea. Era un fel de convenție socială, o mascare a rușinii. Cam despre asta e fără sutien, despre curajul de a fi tu, cumva descoperit când lumea nu e de acord, să te simți privit, încolțit, dar în același timp liber. E un paradox. Fără sutien e mai bine, chiar dacă lumea vrea să-ți demonstreze contrariu. O să pară că e despre asta, despre povești care m-au marcat sau ceva, o să fie lucruri mult mai amuzante, dar cred că o poveste la începutul oricărui podcast e binevenită și e mai bine, mai ușor de înțeles. Ana? Da. Pe spre deosebire de tine, bulimie, eu am purtat sutien din clasa 4-a, cred, a 5-a. Wow! De fapt, nu chiar sutien, erau bustierele alea așa, știi? Dar aveau niște bureței ca sutien și știu că eram printre primele fete din clasă. Era o mândrie așa, care e prima care poartă sutien. Deși nu pot să zic că aveam cine știe ce sunt, dar eram mândră să port. Îmi plăcea să port, pentru că mi se părea că mi face mai mare. Dar între timp, pentru că nu aveam foarte mulți sâni. Înțelegi tu, nu aveai mulți sâni, da, aveai doar doi. Păi da, și dacă mie îmi plăcea să port când eram mică, acum nu mai îmi place. Pentru că simt că stai cu sutienul ăla pe tine toată ziua la birou, obosești, pare că te gârbovești așa, că te lași cumva cu umerii și da, când porți sutien toată ziua îți dorești să ajungi acasă să-l dai jos, primul lucru pe care îl faci, ca să te simți mai relaxat. Și uite, de exemplu, eu când eram mică, uneori dormeam cu sutienul cu bustiera aia pe mine. Și mama îmi zicea, cum poți să faci așa ceva? Și eu ziceam, eram mândră că dacă aveam bustier, aveam mai mulți sâni. Da, acum nu mai văd lucrurile așa. Aveai animăluțe de companie, practic, cu tine în pat. Acum nu mai văd lucrurile așa, pentru că fără sutien mă simt mult mai bine și mai eu. De multe ori veneam la birou fără. Da. Da, podcastul nostru este despre lucrurile pe care le strângem în sutienul ăla și despre care nu vorbim. Da, pentru mine sutienul ăla reprezintă un corset
în care stai strâns și ascunzi multe lucruri pe care le scoți la iveală doar când ești tu cu tine. Sau cu mine în podcast. Vorbesc din dorința de a putea să vorbesc fără sutien. Scoatem toate lucrurile astea din sân, fricile și cuvintele astea pe care nu ni le spunem, le scoatem din sutien și le punem pe masă. Deci... Da. Și aș mai vrea să adaug că e un fel de normalizare, pentru că majoritatea podcasturilor sunt despre lucruri foarte serioase, despre, hai să spunem noi, ce trebuie să faci sau cum ar fi bine. Te uiți în oglindă la tine, nu te uiți la alții. Și îți place ce vezi? Chiar dacă poate e un semn de mare și mai mic. Eu cred că toată lumea care se uită în oglindă poate să găsească un lucru care să le placă la ei. Și noi o să îi ajutăm, poate să le vadă. Sper. Sau poate ne ajutăm pe noi Însele. Trebuie să învățăm aici, cum se zice. Poate ne ajutăm chiar pe noi să devenim mai împăcate cu noi, pentru că nimeni nu e chiar atât de zen. Eu vreau doar să mai zic că abia aștept să aflu și poveștile voastre despre ce înseamnă fără sutien și poate să devină acest podcast colaborativ. Deci puteți să ne scrieți pe pagina de Instagram fără sutien. Pe care momentan nu e nimic postat. O să fie când o să asculte oamenii. Ok. Da. Deci cam atât de la mine. Mai ai ceva de zis? Nu. Până data viitoare, fiți voi înși vă. Hai să trecem mai departe. Pa! Bye! Ai ascultat podcastul Fără sutien. Dacă ți-a plăcut și vrei să ne dai și alte teme de discuție, scrie-ne pe Insta și share-uiește-l și cu prietenii tăi.